și mă joc Brawl Stars. Și scuzați-mă că n-am mai postat de mult timp, pentru că am avut cu școala și n-am mai putut să mai postez, dar o să revin. Și mi-a picat Byron, l-am făcut, și Pearl. Da, Angelo, Bonnie, Jean îl mai am, Buzz, ce mai am așa cam nou, Gas mi-a picat, cam atâtea. Și acum o să vedem un pic Brawl Stars. Cred că o să facem vreo 5 minute, 10 maxim. Și da, o să jucăm cu... O să jucăm cu Nita. Nu știu de ce vreau cu Nita, dar vreau cu Nitra. Așa. Și da. Hai, sură down. Rico, Grif. Da, cred că o să cam pierdem sau câștigăm, cine știe. Vreau să, dacă mă ajutați, vreau să mă fac content creator de Brawl Stars. Dacă mă ajutați și aveți cumva, nu, easy. Am rămas în... Așa, dacă mă ajutați să devin content creator, ar fi perfect. Și aici este un prieten de-a meu, vărul meu, îl cheamă Teodor. Pe canalul meu mi-am pierdut canalul, mi s-a ars telefonul, ăla care am 63 de abonați. Mi-am pierdut canalul. Da, nu facem sponsorizare. Mi s-a ars telefonul. Jucăm cu 8-bit. Aoleu, că nu mai pot. Deci dacă mă ajutați să fac și eu, să fiu content creator de Brawl Stars, ar fi perfect. Și să faceți acolo, dacă împliniți visul meu, să faceți, nu știu, 100 de abonați, ar fi perfect. Niciodată n-am făcut 100 de abonați. Bine, dar nici n-am lucrat pentru 100 de abonați, sincer. Am lucrat până, am vrut să fac până 50. Da, și tu ai jucat, ai făcut o grămadă de videoclipuri. Da, 102. Da. Damian are... Și dați și la... Am uitat să vă spun la Damian. Uite, măi. La Damian... scrieți Damian 96 și abonați-vă la el. Da. Și la Darius. Mamă. Și la mine. 5400 am făcut fix. Așa, hai să vedem cât avem. 320. Hai să jucăm un pic un ranked sau cât la ranked. Da, mai bine nu. Hai să jucăm un knockout sau wipeout, nu știu cum se cheamă, cum se citește. Și o să jucăm de data aceasta Grum. Nu știu de ce, dar vreau Grum. Ce? Nimic. Aoleu. Ajutați pe Darius să facă 100 de abonați. Adevărat asta. Și la Teo, cum te cheamă? Nu știu exact. Da, are un nume foarte ciudat, Teodor, dar nu știu Da, de ce. trebuie să mi-l schimb, dar tot îmi spune încercați mai târziu. Nu înțeleg. De ce? Ar vrea să-mi pun Teodor 14, dar nu merge. Nu știu ce are. Da. Începe cu... stai. W parcă. Începe.
Nu știu. Dacă nu mi se dă afară telefonul, mi-am pierdut și contul de YouTube. Sperăm să nu. Și ajutați-l și pe Darius să facă 63 și 100. Amândoi să facem. Vrei să schimb brawlerul? Nu știu. Nu știu ce să zic. Nu? Nu știu. Nu, Așa. Hai să vedem ce skill-uri are. Știți skin-ul ăla pe Edgar? Cumva este un skin pe Edgar așa de fain, dar nu mai poți să-l mai cum se cheamă? Să-l cumperi. Era foarte fain ăla. Mie îmi place. Au doi prieteni de-a meu skin-ul ăla pe Edgar. E așa de fain. Un fel de, în loc de fulare, parcă are ceva, nu mai știu, o tentaculă sau ceva de genul, nu mai știu exact, dacă nu știți skin-ul, că nu prea se mai găsește, dacă cine îl știe. Da, știu, Teodor, nu mai vorbi așa. Am zis că face vreo 5 minute, dar are deja 6 minute. Am spus 5-10 minute. Bine, da, e bun. Dacă nu mă plictisesc, poate facem 20 de minute. Cine știe? Dacă fac 50 de abonați, pot să fac stream live-uri. Eu nu chiar vreau să fac. Bine, nici eu, dar Mi se pare că nu știu ce să pregătesc, nu știu ce. te joci. Efectiv. Nu mai mă lasă pe calculator, deci nu mai postez videoclipuri pe calculator, dar o să vină în viitor, videoclipul cum să ajung la școală. Viu pe bicicletă. Viu pe bicicletă în viitor. Cum să... Sau Bine, nu dar neapărat. și eu nu mă lasă bine să-mi arăt fața, că nimeni n-are voie. Da, pe mine mă las până la 14 ani. Dacă am buletin, mă las, mi arăt fața. Bine, da. Și eu, îți dai seama. Eu zis la 14 ani. Nu, o să văd și eu dacă mă las. Bine, acum suntem mici, bro. Da. Bine, poate avem, nu știu, poate avem 13 ani. Avem 13 ani, da. Cine știe? Avem încă un an. Da. Așa. Nu, avem 11 ani. Avem 11 ani. Nu mai știu ce să mă... Knockout? Nu, Wipeout. Da. Îmi place Wipeout, nu știu de ce. Și îmi place și cu Grum foarte mult. Voi, ce sper să-mi pierd canalul. Da. Mi-am dorit la 50 de abonați. Am vrut să fac un TikTok. Un TikTok short. Cum să... Dar n-am mai apucat. A fost ocupat. Da, bine, mă. Ia, cum am omorât? Încă conducem. Cât avem? 9 minute. Ok. Bine, bine. Easy. Easy, easy. 7, acolo Vezi că e. e puțin o altă. Da, nu contează. Mă bag. Trebuie să mai învăț un picuț, dar bine, știu să mă joc Brawl Stars. Eu m-am jucat numai 2 zile, 3 și l-am dezinstalat. De ce? Nu știu, mă enerva. Nu știu de ce. Da, te enervezi, cei drept la început e foarte greu. Da. Cu Nita am jucat la început. Și Nita m-a ajutat. Hai că mai dăm un meci, gata. Nita m-a ajutat o leacă. Nita? Da, o leacă m-a ajutat la început.
Mamă, Charlie, cred că câștigăm. Dacă nu era Jean, era perfect. Da, tare. Charlie nu joacă. Dar cum eu merg mai rapid? 2 contra 3. Nu știu așa. Da, bine. Au. Bine că două de-astea. Și nervez când dau ăștia nu joacă și ei dau pinuri, îi dau în sfârșit. Dar Easy? poate au probleme, au ceva, se duce după lapte, ceva. Da, mă. Te-ai găsit și tu momentul potrivit. Mamă, ce l-am omorât pe ăla aproape. O, Penny. Da. Easy, bro. What the fuck? What? Cum era aia? Star player. Bă, mi-aduc aminte când eram în 2018. Bă, și era Brawl Stars-ul ăla. Vechi. Da, foarte vechi. Erau 24 de brawleri și erau, vă dați seama, doar 3 Legendare. legendare, da. Deci există acum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 legendare. Cu 7 mai multe. Băgat. Buster e cel mai fain. Mie îmi place de Buster foarte mult. Blockbuster și tare. Ziceți-mi în comentarii la ce câte trofee trebuie să aveți ăsta, numele gen cumva colorat, dar să se schimbe, dacă știți cum are Mădălin sau ăștia mai youtuberii mari, păi nu știu cum să fac, să am și eu ăla, trebuie anumite trofee. Hai că ne oprim? Nu știu, da. Hai, mai dăm un meci, un ultim meci și gata. Și am terminat. Cum spuneam, încă o dată arătați pe Dario să facă 100 de abonați. Da, mulțumesc foarte mult. Așa. Hai pe... Jucam și eu mult jucam, dar Bandașel e moartă. Mă, dar ce bine am dat și eu superul. Nu știu cum se zice, ziceți-mi în comentarii. Super sau eu ultimatul? Eu nu prea citesc comentariile. Nu știu cum să le citesc. Bă, sincer, eu uit. Efectiv, uit foarte mult în comentarii. Dar mie eu le dau să le activez și nu mi le activează. Adică mi le activează un timp și după gata nu mai activează nimica. Mi se Mamă, dar murim. Se dezactivează. Da. Pa, pa. Nu uitați să dați like și subscribe. Stați un pic. Să facem astea. Nu uitați să dați like și subscribe. Pa!